hace, señor. Pero algo que debo averiguar primero y ni siquiera he definido con exactitud. Pero no olvides de lo que te rodea. Te necesito. Nimeni nu știe cât am stat singur. M-am măcinat cu gânduri ce nu-mi dădeau clicuri. Scriu din frânturi ce m-au ajutat să cresc. Nu s-a rogat, n-am figuri, am realizat că nimeni nu e acolo în afară de mine. Tot ce am auzit sunt doar mituri. Am avut grijă de alții neavând grijă de mine. Așa că copile, ai grijă ce-ți faci făcând altora un bine. Încearcă să-ți fie plăcut pentru sine. Nu mă crede pe mine, du-te, încearcă singur. Și o să vezi că paginile scrise de tine o să fie mult mai fine. Eu sunt și asta e tot ce contează. Alții așteaptă la coadă fără să primească vreo frază. Pe toți tâmpiții am pus la mine la masă. Nu mi-e frică când o să vină ea cu coasă. Majoritatea vorbesc cu tine având în gând o angoasă. Tu ia-te și du-te, nu te prinde lor tovariși. Mai bine spune lasă, sunt departe de a avea vreun cuvânt. Dar și ăsta pe care l-auzi sper să nu fie pentru mormânt. Nu ar cult, mă uit la tot ce n-ascunzi și e mărunt. Ororile minții tale eu vreau să le înfrânt. Dar pentru asta trebuie să încep să te ascult. Pentru alții treaba asta li se pare mult. Dau doar sfaturi de căcat, când de fapt tot ce vrei tu de la ei e să fii în liniște ascultat. Tu ține-mă în ureche ca pe un cui palma, sunt crescut și format să fiu pentru lume calmant. Că am trecut prin destule lupte ale minții. Să recunosc de ce alții se țin de anumite vicii. Nu te minți, știu că în capul tău e vraiște. Doar nu te lăsa pradă de nopții, că nu o să te mai asculte doar morții. Nu lăsa în inima ta să vină hoții. Depinde de tine sabia cum o soții. E 6 dimineața și nu pot să dorm. Mă gândesc la multe într-una de câteva zile. N-am parte de prea mult somn, nu o să ies cumva din asta. Trebuie să mă pun la punct, nu să rămân la sol. Dacă am avut o lecție de învățat din asta, mi-e clar. Tu poți să mergi liniștită prin mall, plec departe, dar nu cu tu. Că alte lumi îmi străbate gândul. Dacă ar fi cum ar fi, că vreau să vă văd pe toți liniștiți, parcă o știi. Nu mă mai liniștește nici măcar drumul. Îmi place fumul pe care l-am ales, nu mă las ușor pradă fricii. Voi să aveți grijă de voi în timp ce eu scriu pentru tot telefon sau pe foaie. Lumea mai are nevoie și de suflete moi. Nu totul se rezolvă în doi. Majoritatea au nevoie de noi atunci când peste ei cad ploi sau se simt măzgăliți de noroi. Vreau să-ți fie și să-mi fie cât mai bine. Iar pentru asta trebuie să am grijă de mine și pentru mine, dar și pentru ale fii celor din jurul meu. Inima pe file, că mie nu-mi trebuie multe dacă am ce am nevoie. Apropiații sunt pentru mine cum a fost Arca pentru noi.